Bine ați venit la un alt episod la acest canal Ferma de Pui. Bine v-am regăsit. Astăzi vreau să vă arăt pregătirea locului pentru creșterea puiului. Cum observați aici, este o încăpere unde se află paie pe jos, apoi sunt aceste becuri speciale care dau căldură și sistemul de încălzire tot merge pentru ca încăperea să fie încălzită foarte bine. Astăzi aici vor fi aduși 3000 de pui în această seară. Mâncarea am gătit primele 3 zile, le dăm doar pasat de porumb. Și apoi le vom aduce apa de urzică, ceaiul de urzică. Primele săptămâni le vom da doar apă de urzică pentru ca la pui să crească imunitatea și să fie întărită, pentru că atunci când o să crească mare să nu se îmbolnăvească și să nu moară. Puii sunt crescuți în condiții de casă, totul de casă făcut. Pentru mai multe informații, dacă doriți, despre de ce trebuie de dat pasat de porumb primele 3 zile la pui mititei și apă de urzică câteva săptămâni, în dreapta sus vă apare o sugestie în care apăsați pe ea și vă duce la un alt episod cu informații despre mâncare și apă. Puțin pot să vă spun despre această mâncare, acest pasat de porumb, deoarece el curăță intestinele puiului atunci când el este scos din incubator. De aceea este nevoie 2 zile să fie dat pasat de porumb. Noi trebuie să așteptăm câteva ore pentru ca să fie aduși puii, dar voi în câteva secunde o să-i vedeți. Iată, au venit și puișorii, numai ce au fost aduși. Când aud gălăgie, vin toți la mine, aleargă, sunt frumușei, beau apă, mănâncă. Nu sunt 3000, dar sunt 2800. Sunt foarte frumoși, drăgălași. Aleargă, mănâncă.